Colegi, în primul rând vreau să-i urez un bun venit domnului Vladimir Bolea, care a preluat funcția de ministru al agriculturii și este prima ședință de guvern la care participă dumnealui. Noi toți îl cunoaștem bine, am votat multe inițiative legislative și avize la aceste inițiative legislative care veneau de la domnul Bolea din Parlament și sunt sigură că putem accelera lucrul pe anumite domenii. Domnul Bolea, știu că este un proiect a strategiei de securitate alimentară, vă rog mult atenția dumneavoastră personală pentru ca să finalizăm un text al strategiei care să reflecte necesitățile reale și prioritățile în domeniul deci securității alimentare. De asemenea, vă rog mult să avem un mecanism săptămânal de monitorizare a cantităților de produse importante, social importante și să îmbunătățim colectarea datelor acolo unde este nevoie pentru ca să avem o bază pentru luarea deciziilor în săptămânile și lunile care urmează. De asemenea, noi ieri am avut o ședință de pregătire pentru perioada rece a anului și am discutat mai multe acțiuni care ne-ar ajuta să ne pregătim, dar și să gestionăm anumite riscuri care există. Vedem, iată, că toate țările din Europa se pregătesc pentru riscuri sporite de cantități limitate sau chiar de conectare. Chiar astăzi, la ședința Comisiei Situații Excepționale, am luat anumite decizii care țin de conectarea instituțiilor publice la aprovizionarea centralizată cu agent termic pentru ca să existe alternativă, dar și pentru că e mai cost-eficient. Însă eu vă rog foarte mult să ne concentrăm și pe acțiunile pe care le putem face pentru pregătire. Mă adresez la domnul Borosan. Vă rog mult, știu că am avut foarte multe aplicații pentru instalații fotovoltaice și cred că este cazul să mărim capacitățile pentru producerea de energie solară și vă rog să veniți cu hotărârea de guvern într-un termen cât mai scurt și să comunicăm despre, cu oamenii, cu cei care au aplicat despre planurile noastre, pentru că înțeleg că în zilele următoare urmează o ședință a Agenției Naționale de Reglementare în Energetică și trebuie să fie această comunicare și înainte de ședință, ca să existe predictibilitate. În același timp, trebuie să pornim și licitațiile și vă rog să accelerăm acest lucru, pentru că sunt investitori care vor să investească. Este un proces mai lung. Noi acum suntem în plină transformare, care era întârziată de mai mult timp și iată că suntem nevoiți și să gestionăm crizele, și să dezvoltăm sectorul, și să încercăm să accelerăm anumite procese care în condiții normale ne-am fi luat timp să le implementăm. Așa că vă rog foarte mult. În același timp, înțeleg că a fost publicat lista câștigătorilor pentru programul Satul European. Guvernul a decis alocarea unor sume mai mari pentru acest program pentru perioada 2022-2023, pentru că proiectele nu vor putea fi realizate într-un singur an, dar eu vreau ca noi să avem această perioadă de consultare, este publicată hotărârea de guvern. Eu deja am anumite semnale că decizia despre alocarea unui proiect pentru o primărie, este, anumite primării prioritizează alte proiecte decât au fost prioritizate. Eu cred că trebuie să examinați acolo unde primăria se califică cu două proiecte și primăria solicită să fie un proiect sau altul prioritizat. Eu cred că trebuie de prioritizat dorințele
primarilor și a locuitorilor comunităților care au depus proiectul. Și vă rog să avem o comunicare foarte bună pe această temă, pentru că sunt multe proiecte, ele sunt proiecte importante pentru cetățeni la nivel local și este important ca fiecare să știe care sunt aceste investiții locale pe care le vom face în perioada următoare. Colegii, avem o ședință de guvern când trebuie să aprobăm ultimele proiecte de legi care pot fi adoptate în această sesiune de primăvară-vară a Parlamentului. De aceea este o agendă plină de conținut și vă rog să vedem dacă sunt propuneri pentru ordinea de zi. Doamna Vlah a fost prima cu mâna ridicată. Mulțumesc, bună ziua! Колеги, госпожа премьер-министр, я предлагаю 15-й вопрос с повестки дня вывести, касающийся вузов страны, которых хотят объединить, и предложить министру образования вернуться к обсуждению этого вопроса с теми вузами, которые попадают под объединение либо под сокращение. С моей точки зрения, этот процесс был достаточно нетранспарентным, и мы все вместе через средства массовой информации получали очень много обращений в отношении того, чтобы эти вузы не были объединены, чтобы они были сохранены. И я понимаю, что, вернее, я даже не могу понять, какова была коммуникация между Министерством образования и этими вузами. Если действительно была такая необходимость сократить, почему людям нормально не объяснили и не было представлена публично вся эта концепция. Вот мы сейчас и на улице слышим обращение людей. Я думаю, что это решение поспешно, и давайте мы снимем этот вопрос и вернемся к нему в другом, с другим содержанием, с другим концептом позже. Дом Топала, вы рог не спуняете, каря фост процессу де консультаре, да, как дискутат ку университетеле, каря фост модификарили, да, как фост уняли факуте în conceptul inițial după această perioadă de consultări și să ne spuneți dacă credeți că este cazul să mai întârziem cu această hotărâre de guvern. Da, stimată doamnă prim-ministru, proiectul de hotărâre de guvern a fost avizat în conformitate cu legislația în vigoare. În procesul de discuții publice, noi am avut numeroase întâlniri cu toți reprezentanții instituțiilor care sunt supuse absorbție de alte instituții, inclusiv cu directorul instituțiilor de cercetare, cu rectorii și reprezentanții universităților și a Universității de Stat Agrară și a Universității de Stat din Tiraspol, toate universitățile care sunt supuse. Prin urmare, procesul a fost destul de complex discutat, inclusiv în mass media. Proiectul care a fost propus de Ministerul Educației și Cercetării a suferit și unele modificări în urma consultărilor. Dacă comparăm primul proiect și proiectul care va fi votat astăzi, o să vedem câteva modificări. Pot să le precizez acum, dacă este necesar, dar sunt diferențe. De aceea, toate propunerile care au fost în procesul de avizare, ele au fost pertinente, au fost luate în considerație și au fost introduse în proiect. Și consider important ca să aprobăm acest proiect acum ca să putem desfășura admiterea și alte proceduri. Iar discuțiile au fost cu toți reprezentanții acestor instituții care sunt absorbite. Am înțeles. Alte opinii pe acest subiect? Propun să pun votului fiecare propuneri, vor fi mai multe pentru agenda. Cine este pentru a susține propunerea doamnei Vlah de retragere a punctului 15 pe ordine de zi? Nu a întrunit numărul suficient de voturi. Alte propuneri pentru ordine de zi, domnul Litvinenko? Mulțumesc, stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, propun introducerea în agenda ședinței Guvernului a unui proiect de lege pentru modificarea unor acte normative. Este vorba de legea cu privire la administratorii
autorizați și codul de executare. Este un proiect care ține de responsabilizarea profesiei de administratori autorizați. Proiectul a fost elaborat de Ministerul Justiției, a fost consultat, coordonat cu toate autoritățile publice interesate, a fost expertizat sub aspectul coruptibilității de Centrul Național Anticorupție și din luând în considerație toate aceste elemente, propun introducerea acestui proiect în ordine de zi a ședinței Guvernului. Mulțumesc. Domnule Litvinenko, eu înțeleg că este pe ultima variantă a agendei. Cancelarea, vă rog să confirmați dacă este. Este deja, da? Nu este nevoie să supun votul. Mulțumesc. Mulțumesc. Domn Borsan, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membrii Guvernului, tocmai a fost menționat despre pregătirea țării noastre de sezonul de încălzire toamnă-iarnă și în acest context un proiect conex efectuării stocurilor strategice de gaze naturale prin întreprinderea statului Energocom vizează deci, scutirea întreprinderii de plata taxelor. În acest context propunem includerea pe ordine de zi a ședinței Guvernului proiectul de lege privind acordarea facilităților fiscale și vamale la importul și livrările de gaze naturale destinate implementării proiectului Securitatea furnizării gazelor naturale de către Energocom, precum și eliberarea de obligație de a rambursa împrumutul, dat fiind faptul că întreprinderea este cu activitate de furnizare și fără active. Am înțeles. Întrebări de la membrii Guvernului? Deci este vorba despre scutiri exclusiv în contextul proiectului Băncii Europene de Reconstrucție și Dezvoltare, pe care l-am votat recent. Dacă nu sunt alte întrebări, atunci supun votul includerea în ordinea de zi, deci propunerea domnului Borosan, cine este pentru? Aprobat. Domn Borosan, continuați. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, de asemenea, suplimentar, propunem excluderea din agenda ordinii de zi a proiectului hotărârii Guvernului privind modificarea Planului Național de Acțiuni pentru atenuarea crizei energetice, numărul 18 în ordine de zi, este o, propunem transferarea pe următoarea ședință, ordine de zi, dat fiind faptul că aprobarea acestui plan, din punct de vedere tehnic, urmează să aibă loc după încheierea acordului de finanțare între țara noastră și Uniunea Europeană, care iarăși sunt conexe cu, cu acest plan. Deci am primit informație din partea Uniunii Europene. Noi astăzi vom vota semnarea acordului pentru asistență nerambursabilă și acest plan este o parte care trebuie să urmeze semnării acordului. Și de aceea noi îl avem gata, asta este o veste foarte bună, toate procedurile au fost trecute. Și ca și în cazul asistenței macrofinanciare, de fapt stăm cu documentele pregătite, ca atunci când vor fi semnate, imediat să le votăm și să începem implementarea lor. Cine este pentru susținerea propunerii domnului Borosan? Exclus din ordinea de zi. Domnul Spătaru? Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, propun includerea pe ordinea de zi la ședinței de astăzi, a proiectului de lege privind fondul de reducere a vulnerabilității energetice. Acest proiect de lege este prima etapă în implementarea mecanismului de subvenționare a consumatorilor vulnerabili și de compensare a costurilor la resursele energetice. Proiectul a fost consultat cu Secretariatul Comunității Energetice Europene, cu experți ai Programului Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, a fost consultat cu toate ministerele interesate, am primit foarte multe sugestii. Este un proiect de lege destul de amplu și ambițios, dar foarte necesar acum în contextul pregătirii pentru perioada rece anului și în contextul scumpirilor la resursele energetice, pentru ca guvernul să poată interveni eficient. Este important să fie votat această lege, să fie votată în această sesiune parlamentară. De aceea aș sugera să fie inclus astăzi. De asemenea, vreau să anunț că așteptăm avizul CNA, care trebuie să vină foarte rapid. Da, am discutat, va veni în procesul de examinare în Parlament. Într-adevăr, este
un program foarte important pentru ca să creștem eficiența ajutoarelor care vin din partea statului în contextul creșterii prețurilor resurselor energetice. Deci vom susține populația și în acest an printr-un mecanism mai eficient care va lua în considerație și veniturile și consumul de energie. Și este un mecanism care există în diferite forme și în alte țări. Anul trecut nu era suficient timp pentru a elabora un astfel de mecanism, dar acum trebuie la toamnă să avem deja acest mecanism gata, de aceea susțin și eu să fie inclus în această, în ordinea de zi a acestei ședințe. Cine este pentru susținerea propunerii domnului Spătaru în ordinea de zi? Aprobat. Mai sunt alte propuneri pentru modificarea agendei? Dacă nu, pentru conformitate, supun votului agenda cu schimbările pe care le-am votat individual. Aprobat. Vă mulțumesc. Deci începem de la subiectul cu privire la cadre. Domnul Borosan, vă rog, începeți. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, în temeiul articolului 7, litera I, din legea cu privire la guvern, al articolului 21, aliniatul 2, din legea cu privire la statutul persoanelor cu funcții de demnitate publică, și articolul 124, aliniat 2, din Codul Muncii a Republicii Moldova, se propune suspendarea mandatului doamnei Ana Mardare în funcția de secretar de stat al Ministerului Infrastructurii și Dezvoltării Regionale din data de 13 iulie 2022, pe perioada concediului parțial plătit pentru îngrijirea copilului până la vârsta de 3 ani. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru această hotărâre? Aprobat. În continuare, domnul Bolea, vă rog. În temeiul articolului 7, litera I, din legea numărul 36 din 2017 cu privire la guvern, și al articolului 65 din legea numărul 158 din 2008 cu privire la funcția publică și statutul funcționarului public, se propune încetarea raporturilor de servicii ale domnului Anatolie Fala în funcția de secretar general al Ministerului Agriculturii și Industriei Alimentare din data de 13 iulie 2022 în baza cererii de demisie. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestei hotărâri? Aprobat. În continuare, domnul Udrea, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, în scopul executării deciziei Curții de Apel Chișinău, menținută prin încheierea Curții Supreme de Justiție din 11 mai 2022 și în temeiul articolelor 250 și 251 din Codul Administrativ al Republicii Moldova numărul 116 din 2018, se propune anularea dispoziției Guvernului numărul 41 gratimă de din 2020 cu privire la restabilirea în funcția domnului Eduard Vecvert. În temeiul, o dau citire, fiindcă ele sunt corelate, în temeiul articolului 7, litera I, din legea numărul 136 din 2017 cu privire la guvern și al articolului 6, aliniatul 3, din legea numărul 199 din 2010 cu privire la statutul persoanelor cu funcții de demnitate publică, se propune numirea domnului Eduard Vecvert în funcție de șef adjunct al Oficiului Teritorial Chișinău al Cancelarei de Stat. Rog susținerea. Vă mulțumesc. Supun votului separat, deci în primul rând anularea dispoziției Guvernului numărul 41D din 2020. Cine este pentru, rog să votăm. Aprobat. Și a doua hotărâre este numirea domnului Eduard Vecvert în funcție de șef adjunct al Oficiului Teritorial Chișinău. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Aprobat. Trecem la ordinea de zi. Vă rog, domnul Gaibu. Da. Mulțumesc, stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului pentru aprobarea proiectului de lege privind prevenirea pierderii și risipii alimentare. Proiectul de lege are drept scop asigurarea tranziției către economia circulară prin menținerea în limite legale a alimentelor în circuitul consumului și evitarea formării deșeurilor alimentare, precum și prin diminuarea cheltuielilor aferente pierderii și risipii alimentare, prin încurajarea redistribuirii surplusului de produse alimentare, în special a celor pentru care în curând urmează să expire termenul de valabilitate.
Măsuri de responsabilizare se iau de operatorii din domeniul alimentar pe tot lanțul alimentar, inclusiv în sectorul alimentației publice. Conform prevederilor proiectului, operatorii din domeniul alimentar întreprind următoarele măsuri de prevenire a pierderii și risipii alimentare și suportă cheltuielile necesare aferente. Vânzare promoțională sau la o preț redus a alimentelor. Transferul alimentelor prin donații către organizațiile beneficiare. Aici va urma și o suplinire a politicii fiscale pentru a permite agenților economici să deducă aceste cheltuieli sau aceste pierderi din suportate de ei. De asemenea, proiectul de lege reglementează detalii transferul alimentelor prin donații de la operatorii din sectorul alimentar către organizațiile beneficiare sau direct către consumatori. În context, instituirea unor măsuri de diminuare a risipii alimentare este semnificativă în vederea creșterii securității alimentare, precum și menținerii calității resurselor naturale, sol, apă, resurse minerale, dar și susținerii pătrurilor vulnerabile prin aceste măsuri. Conform celor relatate, rog aprobarea proiectului de hotărâre. Vă mulțumesc, domnul Gaibu. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestei hotărâri? Aprobat. În continuare, domnul Spătaru. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru modificarea unor acte normative, scopul căruia este, în primul rând, unificarea salariului minim pe țară. Astăzi noi avem mai multe salarii minime în sectorul bugetar, în sectorul real, în unele sectoare, iar salariul minim, în sensul său constituțional, așa cum este stabilit prin hotărârea Guvernului 550 din 2014, nu este unul aplicabil pentru că este unul de 1000 de lei. Această modificare legislativă pe care o propune Ministerul nostru are scopul de a rezolva această situație care deja durează de mulți ani în țara noastră. Și își propune... să-i spuneți absurd, așa da, cum este ea. Da, e un pic ea, absurd, nu se întâlnește nicăieri în lume, practic, și de aceea noi propunem să fie unificat salariul minim în sectorul real și în sectorul bugetar, să avem un singur salariu minim pe țară. Respectiv, unitățile economice din economia reală și angajatorii din sectorul bugetar vor aplica unul și același salariu minim. Pentru a ajunge aici, guvernul deja a crescut salariul minim în sectorul bugetar de la 2200 de lei, cât a fost anul trecut, până la 3500 de lei, cât este cuantumul minim garantat în plată în sectorul real astăzi. Suplimentar, proiectul își propune să promoveze creșterile salariale echitabile și să crească egalitatea de venit în întreprinderile de stat, întreprinderile cu capital majoritar de stat și întreprinderile monopoliste. În acest sens, salariul conducătorilor întreprinderilor de stat, al întreprinderilor cu capital majoritar de stat și al întreprinderilor monopoliste, va putea fi negociat cu fondatorul în baza unui diapazon recomandat. Sunt prevăzute anumite limite și plafoane pentru remunerarea acestor conducători. Acest proiect de lege, după ce va fi, sperăm noi, aprobat și de Parlament, va fi urmat de negocieri privind salariul unic pe țară și sperăm noi să avem în fiecare an un salariu unic cunoscut de la 1 ianuarie, astfel încât să poată fi făcută și o planificare bugetară, iar întreprinderile să poată previziona bugetele pentru remunerare în mod constant și previzibil pentru anii următori. Vă mulțumesc. Vă rog să aprobați proiectul. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat, vă mulțumesc. În continuare, domnul Litvinenko. Vă mulțumesc, stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi. Prezint atenție dumneavoastră proiectul de modificare a legii cu privire la asigurarea egalității și altor acte normative, care are drept scop lichidarea deficiențelor cadrului normativ și îmbunătățirea mecanismelor de protecție împotriva discriminării. Astfel, prezentul proiect urmărește consolidarea instituțională a Consiliului pentru Egalitate prin majorarea statelor de personal cu încă 13 unități, având în vedere numărul tot mai mare de plângeri depuse. De asemenea, proiectul prevede îmbunătățirea modului de examinare a plângerilor depuse, frecvența ședințelor și extinderea termenului de examinare a cauzelor complexe, care ar permite examinarea multiaspectuală a acestora, dar și posibilitatea depunerii opiniilor juridice în instanțele de judecată pe cauzele de discriminare. Totodată, prin proiect se propune acordarea dreptului Consiliului de a
emite prescripții obligatorii pentru autorul unui act de discriminare în vederea înlăturării încălcărilor dispoziției ce a condus la discriminare sau de a opri executarea unor decizii sau ordine ilegale care au caracter discriminatoriu. Proiectul mai prevede crearea unui consiliu consultativ format din reprezentanții societății civile și ai mediului academic care să acorde suport Consiliului, să ofere informații și consilierii Consiliului, dar și să asiste la evaluarea activității acestuia. În scopul protejării eficiente a victimelor discriminării, proiectul propune sancționarea contravențională a acțiunilor de hărțuire în toate domeniile vieții, nu doar în sfera muncii, cum este în prezent. Proiectul de lege a fost elaborat în conformitate cu Planul Național de Acțiuni pentru Implementarea Acordului de Asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană și transpune recomandările formulate de experții Consiliului Europei și a fost avizat și consultat cu toate instituțiile vizate. În contextul celor menționate, solicit susținerea Guvernului pentru aprobarea respectivului proiect de lege. Mulțumesc! Mulțumesc! Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Vă mulțumesc. În continuare, domnul Gaibu. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru modificarea articolului 6 din legea numărul 293 din anul 2017 privind unele măsuri în vederea implementării programului de stat Prima Casă. Potrivit prevederilor articolului 6, alineatul 3 din legea numărul 293, rata maximă a dobânzii anuale va fi flotantă și va fi publicată odată la 6 luni. Prin urmare, rata maximă a dobânzii anuale a creditelor noi acordate, care urmează a fi aplicată de către bănci în perioada 1 iulie 2022 până la 31 decembrie 2022, constituie 12,72% anual. Reșind din estimările efectuate, la moment au fost constatate următoarele. În cadrul programului Prima Casă sunt incluși 7601 beneficiari și un sold al creditelor în valoare de 3,8 miliarde de lei. Majorarea dobânzii de la 7,37 până la 12,72 din luna iulie curent va genera o plată suplimentară lunară de circa 16 milioane de lei. Astfel, proiectul de lege prevede limitarea majorării ratei dobânzilor pentru creditele active, în speță se propune ca pentru creditele acordate majorarea ratei dobânzii să nu fie mai mare de 4 puncte procentuale odată la 6 luni și nu mai mare de 6 puncte procentuale pe parcursul a 12 luni consecutive. Această măsură, această limitare va reduce povara pe beneficiari cu circa un sfert la etapa actuală. Astfel, prin această măsură se atenuează șocurile de majorare a dobânzilor și vine în continuare a deciziei CSE care a fost luată de asemenea astăzi și conform celor expuse rugăm aprobarea proiectului în cauză. Vă mulțumesc mult. Domnule Gaibu, știu că ați avut și un briefing de presă mai devreme. Am avut și ședința Comisiei Situații Excepționale chiar înainte de ședința Guvernului. Ne puteți spune pentru ca beneficiarii să știe, ei pot fi siguri că din 1 iulie vor fi recalculate aceste dobânzi? Da. În baza deciziei CSE de astăzi, care a fost aprobată astăzi, s-a stabilit de asemenea plafon similar de cel mult plus 4 puncte procentuale față de rata anterioară. Și aceste recalcule sunt efectuate din 1 iulie, deci se obligă toate băncile să facă recalcul ratei respective, dar și a dobânzilor deja sporite sau eventual a plăților eventual achitate deja de către beneficiari. Aceste recalcule vor fi aplicate sau vor fi stinse față de beneficiari actuali. De asemenea, pe lângă limitarea aceasta, care se va fi prelungită, deci în cadrul CSE au fost stabilite la momentul actual, dar prin legea respectivă sau proiectul de lege, acestea vor fi perpetue. De asemenea, împreună cu Ministerul Finanțelor a fost decis ca să fie asigurată și o compensare pentru acea creștere rămasă de 50%, astfel încât beneficiarii cumulativ vor avea o reducere a poverii de plată pentru perioada următoarelor 6 luni de circa 65%. Deci, respectiv, acesta este un suport semnificativ care va fi acordat prin setul de măsuri aprobat de către Guvern. Vă mulțumesc. Deci, când putem să ne așteptăm la hotărârea de Guvern care va aproba aceste creșteri?
La momentul actual, Ministerul Finanțelor lucrează la acest capitol. Noi deja am stabilit o serie de prevederi în cadrul regulamentului dat, se definitivează mecanismul și în curând va fi propus de către Ministerul Finanțelor spre aprobare. Eu vă rog Ministerul Finanțelor să finalizeze acest regulament cât mai curând, în decurs de o săptămână, 10 zile maximum, și toate autoritățile să dea aviz de urgență, astfel ca să putem ajuta persoanele înainte ca să fie obligate să facă această plată. Vă mulțumesc. Cine este pentru susținerea acestui proiect de lege? Aprobat. Vă mulțumesc. În continuare, avem mai multe acorduri de finanțare pentru proiecte cu asistență externă. Vă rog, domnul Budeanski. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, Ministerul Finanțelor, în calitate de autoritate națională pentru programele de cooperare transfrontalieră și transnațională finanțate din Uniunea Europeană, prezintă atenției dumneavoastră două proiecte de hotărâri ale Guvernului cu privire la aprobarea proiectelor de legi pentru ratificarea. Primul proiect, amendamentul numărul 1 prin schimb de scrisori la acordul de finanțare dintre Guvernul Republicii Moldova, Uniunea Europeană și Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice al României privind programul operațional comun Bazinul Mării Negre 2014-2020 pentru programul de cooperare transfrontalieră al Instrumentului European de Vecinătate pe anii 2014-2020, semnat la Chișinău la 12 decembrie 2016. Și a doilea, amendamentul numărul 1 prin schimb de scrisori la acordul de finanțare dintre Guvernul Republicii Moldova, Uniunea Europeană și Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice al României privind programul operațional comun România-Republica Moldova 2014-2020 pentru programul de cooperare transfrontalieră al Instrumentului European de Vecinătate pe anii 2014-2020, semnat la Chișinău la 12 decembrie 2016. Scopul amendamentelor prin schimb de scrisori constă în extinderea perioadei de executare a acordurilor de finanțare cu 12 luni, adică până la data de 31 decembrie 2025. Extinderea perioadei de executare a tratatelor oferă ambilor programe posibilitatea de a răspunde provocărilor cauzate de, în special de perioada COVID-19, și va permite beneficiarilor programelor să continue activitățile de implementare a proiectelor, o parte din care au fost amânate, iar în o parte din care nu a fost posibilă executarea activităților în termen și în volumul planificat. Modificările operate conform amendamentelor numărul 1 prin schimb de scrisori nu vizează angajamentele financiare din partea Guvernului Republicii Moldova. Proiectele au fost avizate și consultate în modul stabilit. Vă rog respectuos susținerea acestor proiecte. Vă mulțumesc. Aceste două proiecte. Da. Le-ați prezentat pe amândouă, le supun votului separat. Este vorba despre extinderea termenului și este bine să ne concentrăm pe executare, cum am spus de foarte, foarte multe ori. Nu întotdeauna depinde de noi, eu asta știu, dar uneori întârzierile sunt din cauza instituțiilor noastre. Deci eu vă rog să atragem mare atenție la implementarea proiectelor din astfel de programe transfrontaliere și din alte programe cu ajutor extern. Deci, cine este pentru aprobarea punctului 7 din ordinea de zi? Aprobat. Și punctul 8, programul din Instrumentul European de Vecinătate, aprobat. Vă mulțumesc. În continuare, domnul Borosan, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, prezentăm atenției dumneavoastră proiectul hotărârii de guvern cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru ratificarea contractului de finanțare dintre Republica Moldova și Banca Europeană de Investiții pentru realizarea proiectului Moldova Drumuri 4. Proiectul a fost elaborat în temeiul articolului 3 din legea 419/2006 cu privire la datoria sectorului public, garanțiile de stat și recreditarea de stat și privire
îndeplinirea procedurilor interne necesare pentru intrarea în vigoare a contractului de finanțare și anume aprobarea proiectului de lege pentru ratificarea contractului. Prin hotărârea Guvernului 419 din 2021 a fost aprobată semnarea contractului de finanțare dintre Republica Moldova și Banca Europeană de Investiții pentru realizarea proiectului Moldova Drumuri 4, acesta fiind semnat la 29 martie la Luxemburg și 31 martie 2022 la Chișinău. Prin urmare, contractul de finanțare are drept scop crearea cadrului necesar reabilitării drumurilor naționale incluse în rețeaua transeuropeană de transport, prin contractarea unui împrumut în valoare totală de 150 milioane euro, ceea ce reprezintă o cofinanțare în cuantum de 50% a proiectului Moldova Drumuri 4, care este o continuare logică a proiectelor anterioare incluse în proiectul de susținere a programului în sectorul drumurilor implementat cu suportul instituțiilor financiare internaționale. A doua parte a sumei va fi negociată cu Banca Europeană pentru reconstrucție și dezvoltare. Conform contractului, banca va oferi împrumutatului sumele nedebursate din creditul acordat în vederea realizării proiectelor de reabilitare, modernizare și construcția drumurilor naționale, care include și servicii de consultanță în supervizarea lucrărilor și implementarea proiectului. Pe parcursul duratei de execuție a lucrărilor, a perioadei de notificare a defecțiunilor și a perioadei de prestare a serviciilor de consultanță. Împrumutul va fi acordat în condiții concesionale, preferențiale, la o rată fixă de până la 1% sau o rată flotantă dependentă de rata Euribor. În prima secțiune a proiectului Moldova Drumuri 4 este prevăzută lansarea lucrărilor de reabilitare, modernizare și extindere a următoarelor sectoare de drumuri. Drumul M5 de la frontiera cu Ucraina, Criva Bălți, Chișinău-Tiraspol, frontiera cu Ucraina, pe sectorul dintre Criva, Bălți, cu lungime de 133 km, reabilitarea acestei porțiuni cu un cost estimativ de 129 milioane euro. Drumul M2, care este centura orașului Chișinău, pe sectoarele 2 și 3, cu o lungime de circa 17 km, care prevede extinderea drumului cu 4 benzi de circulație și intersecții denivelate, cu un cost estimativ de 52 milioane euro, precum și drumul M3, Chișinău, Comrat, Giurgiulești, frontiera cu România, sectorul de ocolire a orașului Cimișlie, de la kilometrul 0 până la kilometrul 7, ce presupune o construcție nouă, cu un cost estimativ de 9 milioane euro. Subsecvent, comunicăm că pentru sectoarele de drumuri M5, Bălți, sector Bălți-Redeni, între kilometrul 133 și 189, construcția sectorului Lipsă, între drumul național R1 și M5, pentru completarea rețelei de drumuri naționale incluse în rețeaua transeuropeană de transport, drumul M5, sectorul Redeni-Chișinău, între kilometrul 189 și 285, pentru drumul M5, sectorul Budești, până la frontiera cu Ucraina, cu o lungime de 85 de km, pentru drumul M2, sectorul Chișinău-Budești, sectorul 4 al drumului de centură al Chișinău, pentru drumul M2, ocolirea orașului Chișinău, sectoarele 5 și 6, sectoare Lipsă, la moment cu o lungime de aproximativ 50 de km, precum și pentru construcția autostrăzii Ungheni-Chișinău-Odessa, pentru drumul M1, sector Leușeni-Chișinău, între kilometrul 0 și kilometrul 85, pentru drumul M1, sector Chișinău-Dubăsari, între kilometrul 105 și 154, au fost deja elaborate studii de fezabilitate și documentația de proiect, astfel procedurile de achiziționare a lucrărilor vor fi lansate imediat după aprobarea finanțării acestora. Contractul prezentat, atenție dumneavoastră, contractul de finanțare, va intra în vigoare urmare a recepționării notificărilor de către ambele părți privind îndeplinirea procedurilor interne necesare în acest sens. În concluzie, ținând cont de importanța și necesitatea pentru Republica Moldova a continuării realizării lucrărilor de reabilitare a rețelei de drumuri naționale și a construcției drumurilor de ocolire a unor localități, considerăm judicioasă ratificarea contractului de finanțare dintre Republica Moldova și Banca Europeană de Investiții pentru realizarea proiectului Moldova Drumuri 4. În temeiul celor expuse, solicităm respectuos suportul Guvernului pentru aprobarea proiectului în cauză. Vă mulțumesc, domnul Borosan. Vreau să reiterez mesajul despre executare
Este foarte important să ne mișcăm și cu finanțarea pe care o avem și aici, când ratificăm o finanțare nouă, să se meargă repede, pentru că avem, de fapt, resurse pentru aceste reparații, dar, din păcate, ele merg foarte anevoios și trece foarte mult timp până noi vedem rezultatele. În acest caz, când se pot aștepta oamenii la începutul lucrărilor și finalizare? Stimată doamnă prim-ministru, considerăm că odată ce legea de ratificare este votată în Parlament și se îndeplinesc procedurile de notificare, deci de acordul devine efectiv, începând cu aceasta pot fi inițiate achizițiile pentru, identificarea antreprenorului pentru executarea acestor lucrări. Deci noi credem că în anul acesta se va putea începe. Eu știu că s-au activizat lucrările și este o mai bună executare pe proiectul, de exemplu, a Băncii Mondiale pe drumuri locale și pe alte proiecte BIRD, dar executarea era atât de slabă că trebuie să accelerăm și mai mult ca să ne asigurăm că livrăm aceste drumuri mai calitative într-un timp util. Domn Budeanski, aveți ceva de completat aici? Noi am discutat de mai multe ori despre importanța executării bugetului. Eu vreau să reiterăm acest mesaj pentru toți. Principalul obiectiv al Ministerului Finanțelor este să fortifice capacitatea de monitorizare a execuției tuturor proiectelor, inclusiv cele din resurse externe. Și sper să avem rezultate mai bune. Mulțumesc. Cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Vă mulțumesc și spor. În continuare, domnul Budeanscu. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, se prezintă atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru ratificarea Convenției între Guvernul Republicii Moldova și Guvernul Republicii Franceze pentru evitarea dublei impuneri și prevenirea evaziunii și fraudei fiscale cu privire la impozit pe venit. Convenția respectivă are drept scop dezvoltarea relațiilor economice între Republica Moldova și Republica Franceză, atât în domeniul eliminării dublei impuneri a persoanelor fizice și juridice, cât și în scopul atragerii investițiilor străine. Importanța Convenției constă în crearea unor sisteme fiscale care ar coordona acțiunile statelor contractante, îndreptate asupra evitării dublei impuneri, eliminării discriminării fiscale sub orice formă, asigurării schimbului de informații, fapt care va crea condiții favorabile de efectuare a activității economice externe și de consolidare relațiilor economice. Convenția va intra în vigoare în prima zi după ultima notificare, prin care va fi anunțată îndeplinirea procedurilor interne necesare pentru intrarea în vigoare a acesteia și va rămâne în vigoare pe termen nelimitat. Implementarea convenției nu necesită resurse financiare suplimentare. În contextul celor expuse, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestei hotărâri? Vă mulțumesc, fii de bun augur pentru investițiile franceze. În continuare, domnul Gaibu, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, rog permisiunea de a prezenta împreună următoarele proiecte. Proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru ratificarea acordului de împrumut dintre Republica Moldova și Banca Internațională pentru Reconstrucție și Dezvoltare pentru realizarea proiectului de competitivitate a întreprinderilor micro, mici și mijlocii și proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru ratificarea acordului de finanțare dintre Republica Moldova și Asociația Internațională pentru Dezvoltare pentru realizarea proiectului de competitivitate a întreprinderilor micro, mici și mijlocii. Deci sunt doi finanțatori la același program. Ambele acorduri au fost semnate de către Ministrul Economiei în numele Guvernului la 7 iulie 2022 și au drept scop realizarea proiectului de competitivitate a întreprinderilor micro, mici și mijlocii. Finanțarea pentru proiectul dat a fost solicitată de către Guvernul Republicii Moldova în anul 2021 ca urmare a discuțiilor în cadrul misiunilor de monitorizare și suport la implementarea proiectului de ameliorare a competitivității 2. Acordul cu BIRD și AID stabilesc condițiile, scopurile și termenele de finanțare pentru proiectul IMMM,
care reprezintă un proiect investițional în valoare totală de 47,5 milioane euro, din care sursa BIR constituie 17,7 milioane euro, restul fiind acoperit de acordul de finanțare cu AIT pentru proiectul respectiv. Termenele de implementare a proiectelor este de 5 ani, se preconizează furnizarea de resurse financiare pe perioada septembrie 2022-august 2027. Proiectul DAT are drept scop susținerea în continuare a Guvernului în sporirea competitivității la export a întreprinderilor din Moldova și reducerea constrângerilor și a poverii cadrului de reglementare asupra mediului de afaceri. Obiectivul general va fi realizat într-un set de activități printre care digitizarea serviciilor publice pentru mediul de afaceri și a controalelor de stat, eficientizarea actelor permisive și îmbunătățirea infrastructurii naționale de calitate pentru a reduce costurile de reglementare cu care se confruntă întreprinderile, facilitarea accesului la finanțare pentru întreprinderi prin garanții la împrumuturi și sporirea capacității fondului de garantare a creditelor. La capitolul acesta vor fi alocate direct 15 milioane de dolari, vor fi suplinit fondul de garantare și respectiv capacitatea de garantare a organizației pentru ca agenții economici să poată accesa mai facil credite din sistemul bancar. Sprijinirea dezvoltării întreprinderilor mici și mijlocii și sporirea competitivității la export. Iarăși aici vor fi și program pentru susținerea prin grant a întreprinderilor, cât și o componentă de susținere a exporturilor diferitor evenimente pentru promovarea producției locale. În contextul celor relatate și având în vedere importanța acestei finanțări pentru Republica Moldova în condițiile actuale de criză, rog aprobarea proiectelor de hotărâri. Vă mulțumesc! O altă asistență importantă, fondul de garantare a fost, deci regulile de accesare a fondului de garantare au fost modificate și acum vedem o creștere a interesului agenților economici pentru fondul de garantare, inclusiv am impresia că sunt vreo 40% din domeniul agricol, corect? Și este un instrument foarte important pentru accesarea lichidităților. De aceea e bine că va fi suplinit și din aceste resurse. Cine supun votului inițial acordul cu BIRD? Cine este pentru? Rog să votăm. Și supun votului și a doua decizie, acordul cu AID, deci ambele sunt părți ale Băncii Mondiale. Cine este pentru? Aprobat. În continuare, doamna Cantaragiu. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului legii privind modificarea unor acte normative. Proiectul legii este elaborat în scopul armonizării legislației naționale la Directiva 92/43/CE privind conservarea habitatelor naturale și a speciilor de floră și faună sălbatică. Proiectul prevede crearea rețelei Emerald, care este echivalentul rețelei Natura 2000 pe teritoriul țărilor non-UE, prezintă un instrument util pentru conservarea arelor de mare valoare ecologică și creează baza de cooperare în cadrul unei rețele omogene de teritorii care acoperă toată Europa. Astfel, după finalizarea a două faze a procesului de creare a rețelei Emerald, Republica Moldova se află la etapa a treia, care prevede desemnarea la nivel național a siturilor Emerald adoptate de Secretariatul Convenției de la Berna. Siturile Emerald selectate urmează să asigure conservarea și mai cu seamă inversarea tendinței negative a stării de conservare a 154 specii de plante și animale și 38 de habitate protejate la nivel european, care se regăsesc pe teritoriul Republicii Moldova. Proiectul de lege prevede completarea legii numărul 94 din 2007 cu privire la rețeaua ecologică cu lista de specii de floră și faună sălbatică, lista habitatelor și lista siturilor care urmează să asigure suficiența conservării lor. Proiectul prevede crearea unui registru național al rețelei Emerald, stabilirea sistemului de monitorizare și procesul de raportare a stării de conservare a speciilor și habitatelor incluse în rețeaua Emerald, obligativitatea elaborării de planuri de management a rețelei Emerald, care vor oferi planuri de acțiune clare pentru conservarea și monitorizarea fiecărei specii de floră și faună și habitate naturale. Implementarea prevederilor proiectului va necesita elaborarea proiectului hotărâri de guvern
privind aprobarea planului tip de monitorizare a stării de conservare a tipurilor de habitat natural și a speciilor de faună și floră sălbatică și ghidului pentru elaborarea planurilor de management pentru siturile Emerald. Concomitent, proiectul legii prevede completarea prevederilor expuse în anexele 4 și 6 al legii numărul 86 din 2014 privind evaluarea impactului asupra mediului cu referință la rețeaua Emerald în scopul asigurării evaluării biodiversității în cazul unor eventuale activități planificate care pot avea un impact semnificativ asupra siturilor Emerald. În contextul celor expuse anterior, rog susținerea proiectului. Mulțumesc! Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. În continuare, domnul Litvinicu. Mulțumesc. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră un proiect de modificare a legislației care ține de administratorii autorizați. Proiectul a fost elaborat de Ministerul Justiției în scopul responsabilizării profesiei de administratori autorizați. În prezent, legislația lasă loc de interpretări privind formularea abaterilor disciplinare ale administratorilor autorizați sau aplicarea sancțiunilor, iar administratorii care intenționat încalcă prevederile legislației, inclusiv imperative, aducând prejudicii majore participanților la procesul de insolvabilitate, rămân nepedepsiți. În primul rând, proiectul de lege propune extinderea subiectelor care vor avea dreptul să sesizeze Comisia de Autorizare și Disciplină în privința faptelor ce pot constitui abateri disciplinare ale administratorilor autorizați, și anume orice membru al Comisiei de Autorizare și Disciplină sau orice persoană care participă la procesul de insolvabilitate va putea înainta Comisiei o sesizare motivată cu privire la faptele necorespunzătoare ale administratorilor autorizați. De asemenea, proiectul prevede uniformizarea termenului de prescripție pentru aplicarea sancțiunilor disciplinare în privința administratorilor, astfel sancțiunile vor putea fi aplicate în termen de 3 ani de la data săvârșirii abaterilor disciplinare. Totodată, se propune o formulare mai clară a abaterilor disciplinare săvârșite de către administratorii autorizați, precum și extinderea cercului de sancțiuni disciplinare care pot fi aplicate. Astfel, în funcție de gravitatea faptelor săvârșite de administratorii autorizați, acestora li se poate aplica sancțiunea de suspendare sau retragerea licenței. În prezent, astfel de sancțiuni, la modul practic, sunt imposibil de aplicat. O altă prevedere se referă la atribuirea către Comisia de Autorizare și Disciplină a competenței de constatare și sancționare a încălcărilor normelor deontologice comise de către administratorii autorizați. Vreau să reiterez că acest proiect de lege este, din punctul meu de vedere, foarte important. Urmărește scopul de a preveni și a sancționa abuzurile admise de către unii administratori autorizați. Ori avem nenumărate cazuri când unii administratori autorizați în mod intenționat încalcă legea, prejudicind economia, bugetul de stat și încălcând drepturile cetățenilor. Astfel de practici nu mai pot fi tolerate, trebuie pedepsite și respectiv proiectul ăsta este un prim act normativ care are ca scop responsabilizarea activității administratorilor autorizați. Pornind de la cele menționate, stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, solicit respectuos susținerea și aprobarea acestui proiect de lege. Mulțumesc! Sunt și eu de acord că este un proiect foarte important. Avem mai multe abuzuri comise în contextul și în procesul de administrare a insolvabilității unor întreprinderi și într-adevăr, este un prim proiect, dar trebuie să muncim ca să ne asigurăm că interesul administratorilor este să îmbunătățească performanța acestor întreprinderi. Întrebări? Nu sunt? Atunci, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. În continuare, domnul Topal. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii de guvern cu privire la reorganizarea prin fuziune, absorpție a unor instituții din domeniile educației, cercetării și inovării și modificarea unor hotărâri ale guvernului, prin care reconceptualizăm structura și rolul sistemului de învățământ superior și de cercetare din Republica Moldova,
Astăzi, practic, punem bazele solide pentru Moldova viitorului și ne asumăm modernizarea sistemului de învățământ superior pentru a oferi o educație mai bună pentru copiii noștri. În esență, această hotărâre a Guvernului pune bazele instituționale ale universităților noastre pentru a fi competitive la nivel internațional și pentru a crește în mod radical calitatea studiilor pe care le oferim studenților noștri, nu în ultimul rând pentru a-i stimula și încuraja să rămână în țară. Dăm un nou sens afirmației populare, ai carte, ai parte. Această reconceptualizare este sprijinită cu o sumă de aproximativ 700 de milioane de lei, provenind din proiecte finanțate în baza unor legi votate în Parlament. Învățământul superior are nevoie de finanțare și acum va primi bani de la acest guvern pentru a fi mai performant. Sistemul de învățământ universitar se bazează pe doi piloni fundamentali, autonomie și răspundere publică, pentru modul și nivelul de pregătire a studenților. Această hotărâre a Guvernului consolidează ambii piloni. Consolidăm autonomia universitară prin sporirea semnificativă a resurselor alocate, pentru că autonomie în sărăcie nu este posibilă, sporind competența academică prin fuziunea universităților, aducându-i pe studenți mai aproape de cercetare, prin integrarea institutelor de cercetare care își vor păstra structura în universități și asigurând o finanțare semnificativă a acestor domenii, vom avea instituții puternice, stăpâne pe patrimoniul lor material și intelectual. Sporim șansele universităților noastre de a face față la ureașa responsabilitate pe care o au pentru tinerii noștri, ele fiind mai bine dotate, mai bine conectate la realitățile tehnologiilor moderne, cu profesori și cercetători pe posturi mai stabile și mai bine plătite. Nu am nicio îndoială că tinerii noștri se vor convinge de efectele benefice ale restructurării. Stimată doamnă prim-ministru, am derulat toate procedurile legale de consultare publică, au avut loc numeroase deliberări cu rezultate concrete. Practic am discutat cu toate vocile relevante, am integrat argumentele convingătoare, iar acum trebuie să mergem cu mult curaj înainte. Acest proces deliberativ mi-a permis să trag câteva concluzii și în baza lor să ameliorăm textul inițial propus în dezbaterea publică. Concret, proiectul prevede concentrarea resurselor universitare după cum urmează. Universitatea de stat de Moldova se reorganizează prin fuziunea cu Academia de Administrație Publică și cu 13 instituții de cercetare conectate la programele de studii superioare de licență, master și doctorat ale USM. Universitatea Tehnică a Moldovei se reorganizează prin fuziunea cu Universitatea Agrară de Stat din Moldova și 3 institute de cercetare cu scopul de a consolida sectoarele strategice ale economiei naționale, preponderent inginerie și științe agricole. Universitatea Pedagogică de Stat Ion Creangă din Chișinău se reorganizează prin fuziunea cu Universitatea de Stat din Tiraspol, Institutul de Științe al Educației și Institutul de Formare Continuă. Academia de Studii Economice din Moldova se reorganizează prin fuziunea cu Institutul Național de Cercetări Economice. Calitatea de fondator al Academiei de Muzică, Teatru și Arte Plastice și al Institutului Patrimoniului Cultural se transmit de la Ministerul Educației și Cercetării la Ministerul Culturii. Ministerul Educației și Cercetării, de comun acord cu Ministerul Afacerilor Interne, va înainta Guvernul în termen de 6 luni cadrul de reglementare a fuzionării altor 2 instituții de învățământ superior, Academia Ștefan cel Mare a Ministerului Afacerilor Interne și Instituția Publică Universitatea de Stat de Educație Fizică și Sport. Fiecare instituție publică de cercetare și inovare absorbită își va păstra până la 31 decembrie 2023 structura organizatorică de cercetare autonomă și nivelul de finanțare în limite cheltuielor aprobate pentru fiecare proiect de cercetare și implementare la data de astăzi, inclusiv cea instituțională. Studenții înmatriculați conform programelor de studii superioare de licență, master sau doctorat de la instituțiile de învățământ superior absorbite vor fi transferați la instituțiile de învățământ care fuzionează la aceleași programe de studii superioare și la aceleași taxe stabilite anterior. Transferul acestora se va face până la 25 august 2022. Reorganizarea și transmiterea bunurilor instituțiilor publice absorbite, precum și transferul personalului salariat și al studenților din aceste instituții, se va realiza cu respectarea prevederilor legislației în vigoare. Mulțumesc tuturor autorităților implicate în acest proces de avizare și pentru avizele pozitive. Le mulțumesc rectorilor care cu siguranță vor realiza impecabil procesul de integrare a studenților, profesorilor și cercetătorilor.
Azi facem un pas curajos pentru Moldova. Stimată doamnă premier, vă mai informez că în acest proces colegii din Ministerul Educației și Cercetării s-au mobilizat exemplar, mai ales în procesul de consultare publică și doresc să le mulțumesc tuturor funcționarilor publici. Ministerul Educației și Cercetării este loial programului de modernizare în educație și am convingerea că vom reuși. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, educația are nu doar misiunea de a produce excelență intelectuală și profesională, ci și de a estompa falile din societate și de a crea o comunitate puternică în jurul interesului suprem al tinerilor noștri. Acum mai mult ca niciodată, avem nevoie de modernizare pentru a educa generațiile viitoare de specialiști performanți necesari dezvoltării Republicii Moldova și de aceea invit toate forțele responsabile ale țării alături de efortul de modernizare desfășurat de Guvernul Republicii Moldova. Doresc ca această modernizare să fie semnalul unui nou început pentru universitățile noastre. O educație modernă înseamnă o Moldovă modernă. Aceasta facem astăzi. În contextul celor expuse, rog respectos susținerea aprobării proiectului. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc foarte mult, domnul Topală. Am o întrebare. Este posibilă schimbarea denumirii unor instituții care sunt fuzionate? Conform celor scrise de noi în tabelul de divergență, am spus că ulterior acestei fuziuni vor fi examinate posibilitățile de a schimba denumirile unor universități. Vă mulțumesc foarte mult. Știu că aceasta a fost o doleanță în procesul de avizare. Deci revenim la denumiri ulterior. Eu am discutat și cu rectorii. Este o procedură prin care trebuie să fie aprobarea Senatului și vor fi inițiate aceste procese de consultare a colectivilor și a Senatului pentru a schimba denumirile, fiindcă înțelegem că este important și acest aspect. Dar ceea ce asigurăm că toți studenții vor avea profesori de calitate în SEL și vom desfășura pregătirea cadrelor bine calificate la toate specialitățile necesare economiei naționale. Vă mulțumesc. Vreau să, doamnă prim-ministru, dacă îmi permiți, noi în avizul Ministerului Agriculturii am menționat în mod expres, în mod obligatoriu, noi am și înaintat domnului Topală mențiunea care a fost înaintată de către rectoratul Universității Agrare cu denumirea nouă, care ar fi dorit ca să fie nouă universitate. Asta se va face în procesul ulterior. Doamna Vlah, vă rog. Мне тоже вопрос к господину министру. Как аргумент указывалось на то, что после того, как пройдет эта реформа, будет более качественное образование, и, соответственно, больше молодых людей будет студентами наших вузов? То есть да, вы считаете, дурим, что эта дурим. Реформа приведет к тому, что наши дети, и это есть причина, почему наши дети не уезжали за границу и там получали образование, потому что у нас не было реформы высшего образования или какие-то другие причины были? То есть немножко не складывается у меня последовательность ваших аргументов по проведению реформы. Clasamentele internaționale, cum sunt poziționate universitățile noastre față de universitățile din Europa, o să vedem că noastre sunt mult mai jos. Prin această reorganizare, noi ne dorim ca universitățile noastre să fie mai bine poziționate în clasamentele internaționale, inclusiv aceasta tot este o componentă din cauza căreia tinerii aleg să facă studii în altă parte. Ne dorim să facă tinerii noștri studii acasă și studii de calitate. Pentru aceasta vom investi 700 de milioane de lei care sunt pentru dotarea universităților și pentru îmbunătățirea calității programelor de studii și apropierea acestor programe de studii de necesitățile pieței economiei naționale inclusiv. Prin urmare, acesta este la fel un factor determinant și trebuie să lucrăm cu toții în comun pentru a face ca tinerii noștri să rămână acasă, să ajute la modernizarea țării și cred că acest lucru se va întâmpla, fiindcă ei sunt viitorul nostru și pe ei mizăm foarte mult în modernizarea țării. Я, господин министр, с вами согласна, что мы должны делать что-то для того, чтобы наша молодежь оставалась в стране. К сожалению, цифры, статистики последние показывают, что у нас с этим огромная проблема, и наша молодежь вся уезжает. Но мне кажется, вот не от того, как мы реорганизуем высшее учебное заведение, будет зависеть, останутся ли наши молодые люди здесь и будут ли они получать образование здесь.
Это один момент. Второй момент. Вы говорите о том, что мы хотим оставить молодых людей здесь, но в то же время мы не создаем возможности для тех ребят, которые не владеют государственным языком, получать образование на государственном языке и изучать государственный язык в наших учебных заведениях. Вот буквально в августе месяце было предложено, чтобы на школы с русским языком обучения в Гагаузии были выделены деньги, 6 миллионов лей на изучение государственного языка и на изучение родного гагаузского языка. И, к сожалению, парламент не поддержал эту идею. И понятно, что дети, которые заканчивают русские лицеи с русским языком обучения, не получившие поддержку от государства изучить государственный язык, чтобы продолжить свое образование, уедут однозначно. То есть проблема вы как-то с конца вот начинаете. Здесь надо подходить, наверное, начинать с дошкольного образования, если задача состоит в том, чтобы молодых людей оставить в стране. Если какая-то другая материальная задача, допустим, стоит сократить расходы, ну, тогда давайте говорить открыто, что мы сокращаем расходы. Если мы говорим о качестве образования и о желании оставить молодых людей, тогда надо называть честно основные проблемы, которые есть. Я против этого проекта, голосую против этого проекта. Nu este un proiect care să ia bani din educație, din potrivă dăm mai mulți bani în educație. Sunt de acord cu dumneavoastră că sunt un complex mult mai larg de măsuri pentru a menține tinerii în țară. Dacă ne referim la studierea limbii române, desigur că noi am mărit pentru programul de studiere a limbii române și până la 10 milioane de lei pentru a dedica acest program și vom identifica și alte surse financiare pentru a oferi studierea limbii române pentru toți cetățenii. Aceasta nu este un impediment pentru accesul la studii pentru copiii din minoritățile naționale. Alte întrebări? Eu cred că pentru nimeni nu este secret că avem un deficit mare de specialiști și, din păcate, calitatea studiilor în învățământul superior din Moldova este mai joasă decât acum 30 de ani. Și în 30 de ani noi nu am reușit să construim universități puternice care să ofere studii calitative și avem universități în care bate vântul în aule și studenții și masteranzii sunt mai mult pe hârtie, dar nu și în selele de studii. Și eu și domnul Topal am avut posibilitatea să vedem asta încă în 2015, când lucram la Ministerul Educației, atunci când am pornit, deci în perioada 2012-2015, când am pornit reformele în educație, atunci ne amintim câtă controversă a fost în jurul reformei examenului de bacalaureat. Dar cu curaj această reformă a dat roade în timp. Nu de mult am oferit și diplome și apreciere pentru studenții care au 10 pe linie. Noi știm că în clasamentele internaționale, în special PISA, nivelul de învățare a elevilor noștri s-a îmbunătățit dramatic. Chiar am avut discuții cu experți în educație la nivel internațional care întrebau cum Moldova în doar 3 ani a avansat atât de mult în aceste evaluări internaționale a calității educației. Noi vom investi 35 de milioane de euro în dezvoltarea universităților. Aceștia sunt bani mulți, o sumă impunătoare și este important ca aceste investiții să se transforme în calitate mai bună a studiilor universitare. Evident că trebuie să facem ordine, să aducem mai multă disciplină. Noi avem sute de teze de doctor și masterat și vedem că nu se depistează niciun caz de plagiat, nu avem nicio recunoaștere a problemelor despre care noi toți ca societate cunoaștem. Și eu evident că pot vorbi foarte mult despre problemele în învățământul superior, dar nu vreau să supăr acei oameni care
cu dedicație, devotament, în condiții foarte dificile, au încercat și continuă să facă știință, să facă cercetare și să facă predare de calitate. Eu sunt sigură că această reformă este un prim pas pentru a îmbunătăți procesul de studii și calitatea studiilor pentru elevii noștri. Și ca să fie foarte clar pentru toată lumea, pentru că eu înțeleg îngrijorările oamenilor, reorganizarea pe care o facem acum nu afectează procesul de studii. Aceiași studenți în aceleași aule vor avea aceleași obiecte și aceiași profesori. Unicii care își pierd locurile de muncă sunt rectorii și câțiva angajați din administrația universităților. Corect, domnul Topală? Deci restul, cadrele didactice vor continua să predea la obiectele lor în universitățile reorganizate, dacă îmi puteți confirma. Da, unica funcție care se pierde, aceasta este funcția de rector. Aceasta nu înseamnă că rectorul nu poate să fie angajat într-o altă funcție în universitatea care este nou creată. Cadrele didactice vor fi integrate colectiv la două universități sau trei, dacă se comasează, vor fi integrate în același colectiv și ei își vor continua activitatea de predare, fiindcă noi nu dorim decât să consolidăm aceste echipe, să le aducem, să concentrăm resursele, să facem echipe mai mari, mai puternice, astfel încât să asigurăm studii de calitate. Vă mulțumesc. Eu cred că noi avem capacitate, avem resurse și acum vom investi, vom face aceste investiții despre care am vorbit, pentru ca universitățile noastre să fie atractive și pentru studenții noștri, dar și pentru studenții străini. Eu aș vrea ca să fie mai multe schimburi cu universitățile și institutele de cercetare europene. Noi, ca țară candidat pentru aderare la Uniunea Europeană, vom avea acces la mai multe programe de educație, de cercetare și avem nevoie de universități care să nu aibă corupție, plagiat, să investească în carte, așa cum ați spus dumneavoastră, cine are carte, are parte. Și eu cred că este o reformă absolut necesară pentru a îmbunătăți calitatea studiilor în Moldova. Reformele în educație durează mult timp, ele sunt dificile, ele creează anumite disconforturi, pentru că orice schimbare îl face pe om să se gândească, adică să se simte un pic debusolat, dar eu sunt sigură că vom trece de aceasta și vreau și eu aici să mulțumesc Ministerului Educației și tuturor autorităților care s-au implicat în promovarea acestei reforme. Dacă nu sunt alte întrebări sau comentarii, cine este pentru susținerea acestui proiect? Cine este împotrivă? Vă mulțumesc. Proiectul este aprobat. Continuați, domnul Topal. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenția dumneavoastră proiectul hotărârii de guvern cu privire la planurile Comanda de Stat de admitere în învățământul superior cu finanțare de la bugetul de stat pentru anul de studii 2022-2023. În esență, această hotărâre prevede că pentru admiterea în instituțiile de învățământ superior în acest an vor fi alocate 8.732 de locuri cu finanțare de la bugetul de stat. Astfel, la studii superioare de licență și studii superioare integrate pentru anul de studii 2022-2023 este planificată admiterea la 26 de domenii generale de studii a 5.307 persoane, cu 207 persoane mai mult decât în anul trecut. Ținând cont de necesitatea stringentă de cadre didactice, dar și a specialiștilor pentru copii cu cerințe educaționale speciale, se va majora numărul de locuri bugetare pentru domeniile științei ale educației și asistența socială. De asemenea, va crește numărul de locuri cu finanțare de la bugetul de stat pentru pregătirea specialiștilor din domeniul tehnologiilor informaționale și a comunicațiilor, multimedia, inginerie, arhitectură și altele. Se prevede de asemenea admiterea a 2864 de candidați la studii superioare de master, cu accent pe domeniile prioritare ale statului. La studii de rezidențiat și secundariat clinic se prevede admiterea a 455 de persoane, dintre care 435 la rezidențiat și 20 la secundariat clinic.
Astfel se va asigura realizarea obiectivului stipulat de Codul Educației privind organizarea studiilor de rezidențiat pentru formarea profesională obligatorie a medicilor și farmaciștilor pe specialități. Pentru a motiva studenții străini să continuă studiile universitare în Republica Moldova, proiectul hotărârii prevede 106 locuri bugetare, dintre care 76 de persoane la studii superioare de licență și 30 de persoane la studii superioare de master. La concursul de admitere 2022 au dreptul să participe deținătorii diplomelor de bacalaureat, diplomelor de studii profesionale, diplomelor de studii superioare sau a unui act echivalent de studii, precum și candidații care dețin acte de studii eliberate la absolvirea învățământului mediu general. În contextul celor expuse, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Întrebări? Eu îmi cer scuze pentru că, mă rog, am câteva zile de când sunt în funcție. Eu vreau să întreb dacă pentru specialitățile medicină veterinară și a noilor specialități care vor fi în universitatea care va fi formată nou, cum va fi comanda listat pentru ele, pentru aceste specialități? Pentru fiecare dintre domeniile menționate, în proiectul hotărârii sunt locuri special dedicate pentru aceste specialități. Dar numărul lor de unde putem afla? Din proiect. Este aici? Este în proiect. Ok. Alte întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Vă mulțumesc. În continuare, domnul Gaibu. Da, stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la organizarea și funcționarea instituției publice Organizația pentru dezvoltarea antreprenoriatului. Proiectul a fost elaborat în scopul realizării obiectivelor de consolidare și eficientizare a implementării politicilor publice privind susținerea dezvoltării întreprinderilor mici și mijlocii, precum și a antreprenoriatului, prevăzute de programul de activitate al Guvernului și planul de acțiune al Guvernului pentru anul 2021-2022. Astfel, proiectul stabilește procesul de organizare și funcționare a Organizației pentru dezvoltarea antreprenoriatului, ODA, în calitate de instituție publică din sfera de competență a Ministerului Economiei, pentru care Ministerul exercită în numele statului funcția de fondator al acesteia. Proiectul prevede aprobarea statutului instituției publice Organizația pentru dezvoltarea antreprenoriatului, în care sunt reflectate misiunea, domeniile de activitate, funcțiile și drepturile acesteia, precum și structura guvernanței corporative. Domeniile de competență ale ODA vor fi susținerea dezvoltării antreprenoriatului, asistență financiară și tehnică pentru întreprinderi, emiterea garanțiilor financiare de stat, dar și alte instrumente financiare pe care noi le dezvoltăm la etapa actuală. Este de remarcat că ODA, de fapt, este reorganizată, este ODIM-ul care este reorganizat în noua instituție, cu totul o nouă structură organizațională, o guvernanță complet reformată, în conformitate cu principiile moderne, prin care au fost stabilite cu asistența experților internaționali, astfel încât această guvernanță să dea confidență pentru partenerii internaționali pentru a acorda finanțare suplimentară și a extinde această organizație la cu totul alt nivel față de cum a existat până acum. Conform proiectului, organele de conducere ale ODA vor fi Consiliul Instituției în calitate de organ colegial, decizional, de supraveghere și directorul în calitate de organ executiv. De asemenea, în cadrul ODA se instituie și va activa Comitetul de Finanțare și Risc, care va fi un organ colegial consultativ pentru Consiliul Instituției și director și care va asigura acea transparență și evaluare profesională a proiectelor financiare pentru aprobare în cadrul programelor stabilite pentru ODA. De asemenea, bugetul ODA va fi format din alocațiile de la bugetul de stat, mijloacele financiare alocate de către finanțatori, precum și din alte surse neinterzise de lege. Noi planificăm ca această instituție să devină o instituție importantă pentru economia națională și un set de instrumente care să contracareze maxim posibil ciclicitățile la care este economice, în special în perioadele de criză la care este supusă Republica Moldova. Conform celor relatate, rog aprobarea proiectului de hotărâre. Mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestei hotărâri? Aprobat. În continuare, domnul Budeanschi. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, Ministerul Finanțelor prezintă atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la inițierea negocierilor și aprobarea semnării amendamentului numărul 1 la acordul de finanțare dintre
Guvernul Republicii Moldova și Comisia Europeană privind contractul de consolidare a statului și rezilienței pentru Republica Moldova. Scopul principal al suportului respectiv este de a sprijini Republica Moldova să atenueze impactul socioeconomic al creșterii prețurilor la energie, în special asupra grupurilor vulnerabile, de a consolida capacitatea generală a Guvernului de a furniza servicii adaptate acestor grupuri vulnerabile și servicii de bază populației sale și de a sprijini redresarea socioeconomică pe termen lung, securitatea energetică și tranziția energetică în Republica Moldova. Amendamentul în cauză prevede o finanțare adițională în valoare de 75 milioane euro, majorând astfel bugetul programului de suport bugetar până la 135 milioane euro. După cum cunoașteți, prima tranșă a fost primită de Republica Moldova 24 decembrie anul trecut, în valoare de 60 milioane euro. Deci aceasta este un gest de susținere și solidaritate cu Republica Moldova, care demonstrează încă o dată avantajele integrării Uniunii Europene și menținerii cooperării cu Uniunea Europeană. Suportul financiar urmează a fi debursat într-o singură tranșă, în baza evaluării implementării celor patru condiții generale, aferente politicii publice relevante, și anume Planul Național de Acțiuni privind criza energetică, actualizat și extins, 2. Stabilității macroeconomice, 3. Managementului finanțelor publice și 4. Transparență bugetare. Proiectul în cauză a fost supus avizării și de către toate autoritățile interesate, toate obiecțiile au fost luate în calcul la finalizarea proiectului. Astfel, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Deci acea compensare în factură pe care au văzut-o majoritatea gospodăriilor casnice din Moldova a fost posibilă inclusiv datorită acestei asistențe nerambursabile, acestor granturi care au fost acordate de Uniunea Europeană. Am avut acele 60 de milioane de euro și iată că acum suplimentară de 75 milioane de euro. Aceasta ne oferă spațiu fiscal să putem gestiona aceste crize și să fim alături de oameni în perioada dificilă. Cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. În continuare, doamna Reven. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului pentru inițierea negocierilor asupra proiectului acordului între Guvernul Republicii Moldova și Guvernul României privind controlul coordonat în punctul de trecere a frontierii de stat Leușeni-Albița-Rutier pe sensul de intrare în România. Scopul proiectului constă în dezvoltarea relațiilor de cooperare între structurile cu atribuții la frontierele Republicii Moldova și României în domeniul gestionării integrate a frontierelor, precum și la stabilirea noilor forme de interacțiune privind autorizarea trecerii frontierei de stat de către persoane, mijloace de transport, mărfuri și alte bunuri, în punctul de trecere a frontierei de stat Leușeni-Albița, în conformitate cu cerințele și practica europeană. Acordul va contribui la accelerarea și facilitarea traversării frontierei de stat Moldo-Române prin efectuarea controlului coordonat al traficului în baza principiului oprire unică, fapt care va reduce timpul de așteptare. Realizarea activității comune va ajuta cu certitudine la sporirea capacităților instituționale ale autorităților de frontieră, dar și la armonizarea procedurilor de control la standardele Uniunii Europene. În același timp, acordul va contribui la asigurarea securității frontierei dintre Republica Moldova și România, care este frontiera externă a Uniunii Europene, precum și la asigurarea securității naționale, a bunăstării economice a ambelor state, la prevenirea și lupta împotriva criminalității transfrontaliere organizate și terorismul internațional. Desigur că, nu în ultimul rând, este și o soluție în contextul crizei gestionate de invazia rusă în Ucraina, în legătură cu blocarea lanțului de logistic de aprovizionare și sperăm că aceste negocieri vor avea rezultate cât de curând, astfel încât să punem în aplicare deja această nouă măsură privind controlul coordonat la frontieră pe sensul de intrare în România. În acest sens, rog susținerea proiectului.
Vă mulțumesc, este un pilot foarte important. De ani de zile am vrut să implementăm un proces coordonat de control la frontieră și iată că acum lansăm negocierile și sperăm în foarte scurt timp să putem efectua acest pilot cu succes ca să-l putem extinde și la alte puncte de frontieră. Cine este pentru susținerea acestei hotărâri? Aprobat. În continuare, domnul Țurcanu. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, propun atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la modificarea unor hotărâri ale Guvernului, elaborat în vederea executării acțiunilor 216, 215 și 218 din Planul de Acțiune al Guvernului pentru anii 21-22, acțiuni ce țin de stimularea utilizării serviciilor electronice și de instituirea unui mecanism unificat de depunere a cererilor electronice pentru serviciile publice. Proiectul vine să asigure realizarea principiilor de bază ale legii 234 din 2021 cu privire la serviciile publice, în partea ce ține de prestarea serviciilor publice în formă electronică în mod implicit și în mod prioritar, cu obținerea rezultatului prestării serviciului sub formă unui document electronic. Proiectul prevede modificarea trei hotărâri ale Guvernului, și anume hotărârea Guvernului 717 din 2014 privind platforma guvernamentală de registre și acte permisive, în vederea reglementării platformei tehnologice de dezvoltare a serviciilor electronice, a cărei componente utilizabile vor permite dezvoltarea mai simplă și mai rapidă a funcționalităților de front office ale serviciilor, pentru ca persoanele fizice și juridice să poată interacționa de la distanță cu prestatorii de servicii publice, inclusiv cu posibilitatea de a semna electronic solicitările și de a plăti online, chiar dacă prestatorii de servicii publice nu au sistemele informaționale de back-office optimizate sau chiar nu le au deloc. Altele două hotărâri ale Guvernului sunt 412 și 413, referitoare la portalul guvernamental al antreprenorului și respectiv al cetățeanului pentru implementare prin intermediul acestor portaluri a posibilității accesării informației despre sine sub forma unui document electronic generat în cadrul acestora. În acest fel, utilizatorii acestor portaluri vor putea descărca extrasele electronice din registrele de stat, documente care vor avea aceeași valoare juridică ca și extrasele eliberate pe suport de hârtie. Proiectul a fost supus avizării cu toți subiecții interesați, iar toate obiecțiile, divergențele au fost depășite. În contextul celor expuse, rog aprobarea proiectului. Vă mulțumesc, domnul Țurcanu. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Continuați, domnul Țurcanu. Vă mulțumesc. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, propun atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea modului de recunoaștere a semnăturilor electronice calificate, create utilizând un certificat calificat al cheii publice, eliberat de un prestator de servicii de încredere dintr-un stat membru al Uniunii Europene. Elaborarea proiectului în cauză s-a realizat în temeiul articolului 6, alineat 4 din legea 91-2014, privind semnătura electronică și documentul electronic, precum și în vederea executării acțiunii 2.1.12 din Planul de Acțiune al Guvernului pentru anii 2021-2022. Ci prevede reglementarea de către Guvern a modului de recunoaștere a semnăturilor electronice avansate calificate, bazate pe certificate eliberate de un stat membru al Uniunii Europene. Proiectul cuprinde reglementări referitoare la aspectele organizatorice și tehnice pentru punerea în practică a mecanismului de recunoaștere a semnăturilor electronice respective și stabilește termenii de realizare precum și entitățile responsabile de implementarea acestei proceduri. Astfel, conform proiectului, se propune ca verificarea autenticității semnăturii electronice europene aplicate pe un document în format PDF să se realizeze într-un mod identic ca și verificarea autenticității semnăturilor electronice din Republica Moldova, utilizând în acest sens serviciul electronic guvernamental integrat de semnătură electronică M-Sign și dispozitivul de verificare a semnăturii electronice din posesia instituției publice Serviciu Tehnologie Informației și Securitate Cibernetică. Recunoașterea semnăturilor calificate UE pe documentele electronice conform proiectului va face mai facilă participarea companiilor și investitorilor din Uniunea Europeană în activitatea economică în Republica Moldova prin interacțiune mai simplă cu autoritățile și companiile din țara noastră.
Implementarea acestor prevederi ale proiectului nu necesită alocări din buget, alocări financiare din buget, suplimentare celor care deja sunt alocate Agenției de Guvernare Electronic și Serviciul Tehnologiei Informației și Securitate Cibernetică, iar proiectul în procesul de avizare a consultat toate autoritățile interesate și toate divergențele au fost eliminate. În acest context, rog susținerea acestui proiect. Vă mulțumesc. Mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Mult așteptat, de altfel. Vă mulțumesc, domnul Țurcanu. În continuare, doamna Nimirencu. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, propun atenției dumneavoastră proiectul hotărârii de Guvern pentru inițierea negocierilor și aprobarea semnării acordului, întocmit prin schimb de note, între Guvernul Republicii Moldova și Guvernul Japoniei, privind implementarea programului de consolidare a sistemului medical. Acordul are drept scop extinderea cooperării economice japoneze, contribuind la implementarea programului de dezvoltare economică și socială, prin acordarea de mijloace financiare, ce urmează a fi utilizate pentru fortificarea capacităților sectorului spitalicesc și anume pentru asistența tehnică și modernizarea lui prin achiziția de dispozitive medicale care vor include aproximativ aparate de ecografie, radiografie digitală, aparate de anestezie, echipamente pentru secțiile de terapie intensivă și în special îmbunătățirea condițiilor cu echipamente în secțiile de operație, în sălile de operație. Echipa Ministerului Sănătății împreună cu colegii din Japonia au identificat 5 instituții medico-sanitare publice din Republica Moldova care oferă asistență medicală unui număr mare de persoane, inclusiv și refugiaților din Ucraina, care sunt următoarele: Institutul de Medicină Urgentă, Spitalul Clinic Republican Timofei Moșneaga, Institutul Mamei și Copilului, Institutul Oncologic și o instituție municipală, Spitalul Clinic Municipal Sfânta Treime. În scopul valorificării asistenței oferite, cu titlul de grant, care este în sumă de 1 miliard de ieni japonezi, peste 7 milioane de euro, după semnarea acordului prin schimb de note, vor fi parcurse mai multe etape în termenii specificați în acord, ce anume va fi creat comitet consultativ, vor fi debursate mijloacele financiare, va avea loc achiziția, furnizarea și ulterior utilizarea conform destinației a dispozitivelor medicale corespunzătoare. Totodată, la implementarea tratatului internațional în cauză, urmează a fi aplicate facilități fiscale și vamale aferente realizării proiectelor de asistență tehnică și investițională în derulare, care cad sub incidența tratatelor internaționale la care Republica Moldova este parte. De asemenea, acordul dat se va reflecta în bugetul de stat ca fiind finanțat din surse externe conform prevederilor cadrului normativ. Proiectul tratatului prezentat a trecut toate procedurile interne reglementate de legea 595 din 1999 privind tratatele internaționale ale Republicii Moldova. Totodată, vreau să aduc mulțumiri personale excelenței sale domnului ambasador a Japoniei în Republica Moldova, Katayama Yoshihiro, pentru implicarea personală a dumnealui și promptă pentru ca să avem astăzi acest proiect la o distanță foarte scurtă de câteva luni de la primele discuții pe care le-am purtat la Ministerul Sănătății în contextul crizei refugiaților și necesității fortificării sistemului de sănătate. Reieșind din cele menționate, rog susținerea proiectului. Mulțumesc! Mulțumesc! Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. În continuare, domnul Dainicur. Mersi mult, stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului. Se prezintă atenția dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la modificarea unor anexe din hotărârea Guvernului numărul 959/2018 cu privire la aprobarea nomenclatorului, funcțiilor și coeficienților de ierarhizare pentru stabilirea indemnizațiilor de funcție pentru personalul instituțiilor, serviciilor diplomatice al Republicii Moldova peste hotare, a bazei de calcul pentru stabilirea indemnizațiilor de funcție, precum și a structurilor și efectivelor de personal ale acestora. Proiectul are menirea de a consolida capacitățile instituționale ale unor misiuni diplomatice și oficii consulare prin mărirea numerică a personalului în unele misiuni diplomatice din contul altora, fără a afecta capacitatea operațională a ultimelor. Aceasta este o metodă aplicată de minister anterior și ține de aspectul optimizării potențialului instituțional al misiunilor diplomatice și oficiilor consulare. În ultima perioadă, numărul cetățenilor Republicii Moldova care au nevoie de servicii consulare în orașele Berlin și Paris a crescut considerabil, ceea ce a dus la dublarea volumului de lucru în aceste misiuni.
Astfel, în vederea asigurării mecanismelor de protejare a drepturilor și intereselor cetățenilor în cele de peste hotare, se propune operarea modificărilor în unele anexe ale hotărârii Guvernului numărul 959-2018 în vederea întăririi capacităților de serviciu în misiunile diplomatice ale Republicii Moldova cu sediul la Paris și Berlin. Totodată, este absolut necesară suplinirea cu o cel puțină unitate de personal a misiunii diplomatice a Republicii Moldova pe lângă Uniunea Europeană, reieșind din agenda supraîncărcată a misiunii, inclusiv după obținerea de către Republica Moldova a statutului de țară candidat pentru aderare la Uniunea Europeană. Prin urmare, proiectul prevede completarea statutului de personal în misiunile diplomatice ale Republicii Moldova la Berlin, Paris și pe lângă Uniunea Europeană, cu câte o funcție de secretar 1 din contul structurii și efectivului de personal existent al misiunii diplomatice din Polonia și oficiilor consulare din Nisa și Milano. Pentru implementarea proiectului nu vor fi necesare cheltuieli bugetare suplimentare. Proiectul a fost avizat de către autoritățile a căror competență are tangență cu obiectul de reglementare a proiectului actului normativ. Rog susținerea proiectului. Mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. În continuare, domnul Crigan. Mulțumesc. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membrii Guvernului, atenție dumneavoastră se prezintă proiectul de hotărâre a Guvernului cu privire la aderarea Agenției Relații Funciare și Cadastru la Consiliul Standardelor Internaționale de Evaluare. Vreau să menționez că una din direcțiile prioritare de activitate în domeniul evaluării bunurilor imobile este elaborarea standardelor naționale de evaluare în baza standardelor internaționale. Standardele internaționale de evaluare reprezintă standarde de anvergură globală care se elaborează de către Consiliul Standardelor Internaționale de Evaluare și, drept urmare, ar fi binevenită utilizarea acestora ca bază pentru elaborarea standardelor naționale. Reînșind din faptul că aceste standarde se actualizează permanent, devine oportună și necesară colaborarea cu Consiliul Standardelor Internaționale de Evaluare prin aderarea la această organizație. În prezent, Consiliul cuprinde peste 180 de organizații membri din întreaga lume, asociații profesionale ale evaluatorilor, organe de stat ce reglementează activitatea de evaluare și membri academici. Aderarea la această organizație va oferi posibilitatea utilizării celor mai recente ediții ale standardelor internaționale de evaluare, obținerea dreptului de a publica, traduce și a prelua aceste standarde ca bază la elaborarea standardelor naționale de evaluare, actualizarea periodică a standardelor naționale de evaluare pe măsura dezvoltării celor internaționale și preluarea celor mai bune practici internaționale în domeniul evaluării bunurilor imobile. Elaborarea standardelor naționale de evaluare în Republica Moldova va fi efectuată pe calea armonizării cadrului normativ național la cele mai avansate standarde internaționale. Proiectul de hotărâre a fost avizat în modul stabilit cu toate părțile interesate, supuse expertizei juridice și anticorupție, susținut pozitiv. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri guvernului, rog susținerea dumneavoastră pentru aprobarea proiectului prezentat. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc mult. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Mulțumesc. Vă mulțumesc și în continuare, domnul Ieșan. Stimată doamnă prim-ministru, onorat cabinet, propun spre examinare proiectul hotărârii Guvernului cu privire la modelele actelor de identitate pentru apatrizi, cetățeni străini, refugiați, beneficiari de protecție umanitară. Prin derogare de la anexele de la anexa 3 până, 4 până la anexa 9, hotărârii Guvernului 522 din 2019, proiectul hotărârii Guvernului prevede aprobarea noilor modele de acte de identitate cu expunerea formei și descrie conținutul acestora în anexele respective, confecționate cu utilizarea tehnologiei Teslin. Promovarea proiectului are drept scop asigurarea continuă a procesului de eliberare a actelor, care s-a rezultat în creșterea înzecită a numărului de acte pe care le eliberează astăzi BNM refugiaților, apatrizilor și persoane cu viză temporară de reședință în Republica Moldova. Proiectul a fost supus consultărilor publice și avizat cu toate instituțiile responsabile. Mersi mult. Doar o precizare, eliberate de BMA, Biroul de BMA. BMA, Biroul Migrației și Azil. Da. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru aprobarea acestei hotărâri? Mulțumesc. Vă mulțumesc, domnule Șan. În continuare, domnul Udre.
Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, propun atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la transmiterea unui bun imobil numărul unic 327/CS/2022. Proiectul de hotărâre de guvern este promovat în scopul asigurării administrării eficiente a bunurilor proprietate publică, precum și în vederea asigurării personalului Ministerului Economiei și instituției publice Organizația pentru Dezvoltarea Antreprenoriatului, care astăzi am discutat-o, cu denumirea anterioară Organizația pentru Dezvoltarea Întreprinderilor Mici și Mijlocii, cu birouri și spații tehnice, pentru asigurarea unor condiții optime, inclusiv acordarea accesului la serviciile de suport în afaceri de către antreprenori. Astfel, proiectul prevede transmiterea din administrarea Ministerului Agriculturii și Industriei Alimentare, gestiunea instituției publice, Agenție de Intervenții și Plăți pentru Agricultură, în administrarea Ministerului Economiei, a Construcției, amplasată în municipiul Chișinău, Bulevardul Grigore Vieru, numărul 6, precum și alte prevederi care derivă din aceasta, cum ar fi instituirea Comisiei de Transmitere, modificarea anexei numărul 7 și 14 la hotărârea Guvernului numărul 351 din 2005. În contextul celor expuse, rog aprobarea proiectului hotărârii de guvern. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Cine este pentru susținerea acestui proiect? Mulțumesc mult. Aprobat. În continuare, avem câteva avize. Vă rog, pe scurt, doamna Cantaragiu. Mulțumesc, stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea avizului asupra proiectului de lege pentru modificarea legii numărul 108 din 2020 privind controlul pericolilor de accidente majore care implică substanțe periculoase, înaintat cu titlul de inițiativă legislativă numărul 209 din 26 mai 2022. Proiectul supus avizării are drept scop modificarea legii numărul 108 din 2020 privind controlul pericolilor de accidente majore care implică substanțe periculoase prin abrogarea prevederilor ce țin de aprobare de către guvern a cadrului normativ secundar de implementare a legii și atribuirea Ministerului Mediului responsabilității de aprobare a ghidului de aplicare a legii menționate. Totodată, proiectul vine cu unele clarificări sub aspect tehnic de implementare și aplicare a prevederilor legii numărul 108 din 2020 de către autoritățile responsabile și agenții economici sau operatori prin completarea cu anexa numărul 8, care prezintă un formular tipizat de notificare a activităților ce prezintă pericole de producere a accidentelor majore în care sunt implicate substanțe periculoase. Menționăm că, în conformitate cu prevederile legii numărul 108, au fost elaborate proiectele a 6 reglementări pentru punerea în aplicare a legii. Urmarea expertizei grupului de lucru a Comisiei de Stat pentru reglementarea activității de întreprinzător, cele 6 regulamente nu au fost susținute, drept argument fiind faptul că legea menționată stabilește proceduri clare și detaliate, iar proiectele de regulamente propuse a fi aprobate prin hotărâri de guvern vor dubla prevederile legii și vor pune în dificultate agenții economici sau operatorii cu referire la aplicarea legii și a regulamentelor. Respectiv, prin proiectul propus se asigură măsuri de realizare a obligațiilor generale de notificare prevăzute de articolul 6 din legea numărul 108 din 2020 și cadrul organizatoric al procedurii de notificare ce va permite menținerea și actualizarea informațiilor privind operatorii și amplasamentele care dețin substanțe periculoase. Proiectul legii a fost avizat cu ministerele interesate conform cerințelor cadrului normativ, propunerile acestora fiind luate în considerație la definitivarea proiectului. În contextul celor expuse, solicităm susținerea avizului menționat. Mulțumesc! Mulțumesc! Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. În continuare, domnul Borusan. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, prezentăm atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea avizului asupra proiectului de lege pentru modificarea unor acte normative, inițiativă legislativă numărul 236 din 14 iunie 2022, care prevede, propune modificări la legea privind autorizarea executărilor lucrărilor de construcții și legea privind calitatea în construcții. Potrivit notei informative, reglementările propuse prin proiectul legii pentru modificarea unor acte normative sunt orientate spre optimizarea producerii de autorizare a lucrărilor de construcție, a rețelelor de comunicații electronice și a rețelelor ingineriești.
Proiectul prevede 4 tipuri de lucrări aferente construcției de rețele de comunicații electronice și rețele ingineriești, care vor putea fi realizate fără certificat de urbanism și respectiv fără autorizare de construire. Aceste lucrări sunt instalarea rețelelor ingineriești și de comunicații electronice și a elementelor de infrastructură asociată acestor rețele pe imobilele, construcțiile și instalațiile existente sau în interiorul lor, inclusiv canalizarea subterană existentă pentru cabluri. Instalarea rețelelor ingineriești și de comunicații electronice în infrastructura pentru instalarea echipamentelor și altor elemente de infrastructură a rețelelor interne de acces din clădiri. Întreținerea, reparația, înlocuirea și retehnologizarea rețelelor ingineriești și de comunicații electronice și a elementelor de infrastructură asociate acestor rețele. Conectarea abonaților la rețelele ingineriești și de comunicații electronice, rețelele interne de acces. Implementarea prevederilor proiectului va conduce la crearea unei infrastructuri moderne, bazate pe cele mai performante tehnologii, extinderea acoperirii și creșterea calității serviciilor, creșterea concurenței între furnizori și diversificarea ofertelor de servicii, creșterea vitezelor de acces la internet și a gamei și varietății postelor TV, reducerea prețurilor pentru abonați, creșterea calității de servire abonaților, creșterea productivității și atragerea investițiilor în localități. În temeiul celor expuse, solicităm respectuos susținerea pozitivă a inițiativei respective cu expunerea propunerilor de îmbunătățire conținute în aviz. Mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. În continuare, domnul Litvinic. Mulțumesc, stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi. Propun aprobarea avizului Guvernului la un proiect de lege, inițiativă legislativă a unui grup de deputați, prin care se propune modificarea cadrului normativ în scopul perfecționării mecanismului de protecție împotriva hărțuirii sexuale. Reglementarea fragmentară a hărțuirii sexuale în diferite acte normative creează confuzie atât pentru instituțiile investite cu acțiuni de prevenire și investigare a actelor de hărțuire sexuală, cât și pentru victimele în procesul de raportare a cazurilor. Prin proiectul de lege, autorii propun mai multe modificări la codul muncii, codul penal, codul contravențional, legea cu privire la asigurarea egalității de șanse dintre bărbați și femei, legea avocaturii. Una dintre modificările propuse la codul muncii se referă la responsabilizarea angajatorilor care nu intervin pentru a combate actele de hărțuire sexuală despre care cunosc. O altă prevedere se referă la completarea codului contravențional, astfel încât să fie posibil atragerea la răspundere contravențională pentru nerespectarea de către angajator a obligației de a întreprinde măsuri de prevenire, examinare și intervenții în cazul în care se constată acte de hărțuire sexuală sau obstrucționarea procesului de reclamare a acestor cazuri. Vreau să menționez că mai multe propuneri din această inițiativă legislativă se regăsesc în unele proiecte elaborate și promovate de către Ministerul Justiției. În avizul respectiv se menționează anume care proiecte și care prevederi sunt preluate de unde. În concluzie, propun să susținem de principiu acest proiect de lege în condițiile în care se va ține cont de obiecțiile și propunerile de îmbunătățire formulate în textul avizului. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul Litvinenko. Cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. În continuare, domnul Spătaru. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră avizul asupra proiectului de lege pentru modificarea unor acte normative înaintat cu titlul de inițiativă legislativă numărul 203 din 2022. Proiectul prevede introducerea unui nou mecanism de reexaminare a pensiilor pentru limita de vârstă. Noua formulă de reexaminare prevede calcularea părții pensiei pentru stagiul de cotizare și venitul mediu lunar asigurat, valorizat după stabilirea pensiei și se însumează cu cuantumul pensiei calculat până la reexaminare. Astfel, toți beneficiarii de pensii care au realizat un stagiu de cotizare de cel puțin 2 ani după stabilirea pensiei vor beneficia garantat de un cuantum reexaminat al pensiei. Această propunere vine să soluționeze o problemă care a fost semnalată de mai mulți pensionari care au depus actele pentru reexaminarea pensiei și după reexaminare, de fapt, pensia lor nu s-a schimbat. Acum, în mod garantat, toți cei care au muncit după pensionare și depun pentru reexaminare vor avea o pensie crescută. De asemenea, proiectul prevede utilizarea salariului mediu la reexaminarea pensiilor pentru limita de vârstă stabilite în anii 2017 până în 2021, la calcularea cărora a fost
inclusă în stagiul de cotizare perioada necontributivă de îngrijire a unui copil cu dizabilitate severă sub vârsta de 18 ani. Până acum această perioadă era luată în calcul cu echivalentul salariului minim pe țară. Noi propunem să fie, bine, autorii proiectului și noi suntem de acord, propun să fie luată în calcul perioada la valoarea salariului mediu pe țară. Deci o valorizare mai bună a acestei perioade. De asemenea, se prevede atribuirea dreptului Casei Naționale de Asigurări Sociale de a efectua înscrierea datelor în conturile personale asigurate, pentru care nu au fost prezentate în termenele stabilite declarațiile persoanelor asigurate, din vina angajatorilor. Astfel, persoanele asigurate nu vor trebui să mai aducă documente confirmative privind angajarea în entitatea economică respectivă. Datele vor fi extrase de către CNAS din sistemul informațional al fiscului și asta va simplifica rezolvarea situațiilor în care datele lipsesc. În fine, proiectul reglementează și instituirea unei contribuții minime de asigurări sociale în mărime echivalentă cu contribuțiile aplicabile unei valori de jumătate din salariul minim pe țară. Guvernul susține proiectul de lege cu ajustări de ordin tehnic care sunt expuse în aviz. De aceea rog susținerea acestui proiect de aviz. Mulțumesc. Mulțumesc. Cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. Continuați, domnul Spătaru. Stimați colegi, propun un alt aviz asupra proiectului de lege pentru modificarea unor acte normative prezentat cu titlul de inițiativă legislativă de către un grup de deputați, numărul 146 din 2022. Este vorba de modificarea codului muncii, a legii cu privire la funcția publică și statutul funcționarului public, a legii cu privire la aprobarea clasificatorului unic al funcțiilor publice și a legii privind salarizarea unitară în sectorul bugetar. Este un complex de modificări legislative care își propun să modernizeze relațiile de muncă și să le aducă în concordanță cu cerințele pieței muncii. Este un proces mai lung, au avut loc mai multe consultări pe platforma parlamentară și pe platforma de dialog social în cadrul Comisiei Naționale pentru negocieri și consultări colective. Guvernul a consolidat avizele mai multor instituții și le prezintă într-un aviz unificat. În speță, guvernul susține aceste modificări cu mai multe propuneri de îmbunătățire. De exemplu, la codul muncii se propune excluderea completării cu noțiunea de funcție temporar vacantă, deoarece această definiție este deja prevăzută în legea numărul 270 privind sistemul unitar de salarizare în sectorul bugetar. La propunerea ce reglementează concedierea pe motivul constatării faptului că salariatul nu corespunde funcției deținute sau muncii prestate din cauza calificării insuficiente, se recomandă o altă redacție, astfel încât concedierea să poată fi dispusă numai după evaluarea prealabilă a salariatului, conform procedurii de evaluare stabilite prin regulamentul intern al unității, în conformitate cu dispozițiile generale stabilite de lege. Referitor la retribuirea muncii în caz de cumulare a profesiilor, se propune păstrarea variantei în vigoare, deoarece prevederile actuale garantează salariatului care cumulează obligațiile de muncă cu cele ale proprii, cu cele ale salariatului temporar absent, atât mărimea minimă cât și cea maximă a sporului de cumulare, iar adoptarea modificărilor propuse va constitui o diminuare a garanțiilor salariale. La legea numărul 155 cu privire la aprobarea clasificatorului unic al funcțiilor publice se propune ca cerințele minime pentru unele titluri de funcții să fie unificate cu funcții echivalente. Sunt mai multe modificări pe care le sugerăm în aviz. Susținem de principiu proiectul de lege și sperăm să fie ajustat cu propunerile din avizul nostru consolidat. Rog să aprobăm acest proiect de aviz. Mersi. Mulțumesc. Cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. Continuați, domnul Spătaru. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră încă un aviz asupra proiectului de lege pentru modificarea unor acte legislative înaintat cu titlul de inițiativă legislativă numărul 255 din 2022. Normele propuse de această modificare legislativă are drept scop reglementarea posibilității extinderii listei surselor de finanțare a Fondului de Susținere a Populației, inclusiv din transferuri directe, granturi de la donatori, organizații internaționale, parteneri de dezvoltare, care vor să susțină măsurile de asistență socială prevăzute în legea fondului, dar și alte măsuri de asistență socială stabilite de către Ministerul Muncii și Protecției Sociale, precum remunerarea, sporul pentru personalul din domeniul asistenței sociale, care participă în proiecte de dezvoltare finanțate din surse externe. Conceptual, susținem acest proiect de lege pentru că ne va permite să
absorbim mai bine resursele externe care sunt acum alocate Republicii Moldova pentru programele de asistență socială, în special în contextul crizei refugiaților. Proiectul nu implică costuri suplimentare de la bugetul de stat, din contra, prevede posibilitatea ca donatorii, partenerii, să vină cu transferuri directe, donații, granturi pentru susținerea domeniului social. Reieșind din cele menționate, rog susținerea proiectului. Mulțumesc! Mulțumesc! Cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. În continuare, domnul Budeanschi, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, se prezintă atenției dumneavoastră proiectul hotărârii de guvern cu privire la aprobarea vizului la proiectul de lege privind acordarea unor facilități fiscale și vamale pentru cetățenii Republicii Moldova care revin cu traiul în Republica Moldova, înaintat cu titlul de inițiativă legislativă de către președintele Republicii Moldova, doamna Maia Sandu. Proiectul de lege stabilește acordarea unor facilități fiscale și vamale pentru cetățenii Republicii Moldova care decid să revină cu traiul în Republica Moldova. Astfel, proiectul de lege stabilește scutiri de la plata drepturilor de import pentru introducerea în țară a bunurilor de uz personal și a unui mijloc de transport. Prevederile se propun a fi aplicate pentru persoanele care s-au aflat în afara țării cel puțin 36 luni pe parcursul a ultimilor 48 de luni. Pentru a putea beneficia de facilități fiscale și vamale, persoanele care au atins vârsta de 18 ani trebuie să dețină cetățenii Republicii Moldova și să dispună de permis de ședere permanent sau provizorie în afara teritoriului Republicii Moldova sau să dețină dovada achitării impozitelor în interesul statului în care s-a aflat, precum și să dețină permis de conducere valabil pentru categoria din care face parte mijlocul de transport supus scutirii. Totodată, facilitățile fiscale și vamale nu se vor răsfrânge asupra cetățenilor Republicii Moldova care se află temporar pe teritoriul altor state în exercitarea atribuțiilor de serviciu în virtutea funcției publice sau a funcției de demnitate publică. Este de menționat că în conceptul propus, proiectul de lege stabilește că dreptul de conducere de mijloc de transport important cu scutiri de la plata drepturilor de import va fi restricționat. Dreptul de conducere a mijlocului de transport fiind permis exclusiv importatorului sau soțului, soției acestuia. Concomitent, pentru o monitorizare simplificată în traficul rutier a mijloacelor de transport respective, acestora le se va elibera plăci de înmatriculare distincte. Suplimentar, proiectul interzice comercializarea, angajarea, donația sau orice altă formă de dare în posesie sau folosință a mijlocului de transport importate în temel prezente legi până la expirarea termenului de 5 ani de la data beneficierii de scutire de drept de import, cu excepția cazurilor achitării anticipate a acestora. Ținând cont de cele expuse, rog susținerea proiectului. Mulțumesc! Vă mulțumesc mult! Un proiect mult așteptat de cetățenii noștri aflați în străinătate, care vor să revină acasă. Deci este un proiect care va facilita revenirea cu toate bunurile acumulate în străinătate. Cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. Vă mulțumesc. În continuare, domnul Gaib. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului privind aprobarea avizului la proiectul de lege pentru modificarea unor acte normative înaintat cu titlul de inițiativă legislativă numărul 247 din 17 iunie 2022. Potrivit notei informative, proiectul de lege prevede modificarea unor acte normative în scopul asigurării activității agenților economici din cadrul platformelor investiționale din Republica Moldova. Este vorba de zonele economice libere, parcurile industriale, portul internațional liber Giurgiulești și alte platforme de dezvoltare pentru agenții economici. În contextul modificărilor operate la Codul Civil prin legea numărul 133 din 2018, în mod particular, definirea superficiei ca drept real imobiliar de a poseda și folosi terenul altuia în vederea edificării unei construcții, precum și a modificărilor de la legea numărul 63 din 2010 privind autorizarea executării lucrărilor de construcție, care statuiază că doar proprietarul de teren poate solicita eliberarea certificatului de urbanism și autorizația de construcție. Astfel, legea aceasta sau acest drept a fost instituit încă în 2018 și de atunci încă nicio guvernare nu a schimbat și nu a fortificat acest drept
pentru cei care sunt sau rezidenții care sunt în aceste platforme industriale, astfel încât să poată solicita autorizări de construcție și respectiv să beneficieze de aceste autorizări pentru a realiza scopurile investiționale. Noi acum corectăm aceste măsuri, noi am fost sesizați de către o parte de rezidenți care de ani de zile nu reușesc să rezolve problema dată. Și împreună cu colegii din Parlament am făcut aceste amendamente. Astfel, în contextul în care modificările expuse în proiect vor oferi mai multă claritate modului de eliberare a actelor permisive pentru proiectare și construcție, inițiativa legislativă se susține fiind prezentate și unele propuneri de îmbunătățire. Conform celor expuse, rog aprobare proiectului. Un alt proiect foarte important pentru agenții economici. Cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. Trecem la cele două subiecte pe care le-am adăugat la ordine de zi. Vă rog, domnul Borosan. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, propunem atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului pentru aprobarea proiectului de lege privind eliberarea societății de pe acțiuni Energocom de obligația de a garanta rambursarea împrumutului și acordarea facilităților fiscale și vamale la importul și livrările de mărfuri, bunuri, lucrări, servicii destinate implementării proiectului Securitatea furnizării gazelor naturale. În vederea realizării proiectului Securitatea furnizării gazelor naturale, la 23 iunie 2022 a fost semnat acordul de împrumut dintre Republica Moldova și Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare, în valoare de 300 milioane euro. Iar la data de 7 iulie curent, Parlamentul a ratificat în prima lectură acordul de împrumut. O precondiție pentru intrarea în vigoare a acordului de împrumut dintre Republica Moldova și Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare reprezintă semnarea contractului de recreditare dintre Ministerul Finanțelor și Societatea pe Acțiuni Energocom. În conformitate cu prevederile articolului 23 din legea 419 din 2006 cu privire la datoria sectorului public, garanțiile de stat și recreditarea de stat, Ministerul Finanțelor este unicul organ împuternicit cu administrarea mijloacelor financiare obținute din împrumuturile de stat externe, care pot fi recreditate pentru realizarea proiectelor și a programelor de dezvoltare. Astfel, la încheierea contractului de recreditare a împrumutului destinat realizării proiectului Securitatea furnizării gazelor naturale, Ministerul Finanțelor se conduce de prevederile articolului 29, aliniat 4 al legii menționate, cu privire la datoria sectorului public, garanțiile de stat și recreditarea de stat. Normă juridică în timpul căreia Societatea pe Acțiuni Energocom urmează să garanteze rambursarea împrumutului prin semnarea unui contract de gaj. Precizăm că Societatea pe Acțiuni este societate pe acțiuni cu capital integral de stat, care exercită genul de activitate, furnizarea energiei electrice la tarife nereglementate, furnizarea gazelor naturale la tarife nereglementate, iar prin hotărârea Guvernului numărul 885 din 2017 a fost desemnată în calitate de furnizor central de energie electrică. Respectiv, pentru exercitarea activităților enunțate supra, societatea nu deține active suficiente pentru acoperirea contravalorii sumei care face obiectul contractului de recreditare. Totodată menționăm că proiectul de lege prevede scutirea de achitare a taxei pe valoare adăugată fără drept de deducere, de accize, de plata taxei vamale, a taxei pentru efectuarea procedurilor vamale, a taxei pentru mărfurile care în procesul utilizării cauzează poluarea mediului, la importul de mărfuri, bunuri, lucrări și servicii, inclusiv și scutire de achitare a taxei pe valoare adăugată cu drept de deducere, de accize, plata taxei vamale, de plata taxei pentru efectuarea procedurilor vamale, destinat implementării proiectului Securitatea furnizării gazelor naturale, iar modul de aplicare a facilităților fiscale și vamale respective se va stabili de către guvern. Astfel, promovarea proiectului de lege cu privire la eliberarea societății pe acțiuni Energocom de obligația de a garanta rambursarea împrumutului și acordarea facilităților fiscale și vamale la importul și livrările de mărfuri, destinate implementării proiectului Securitatea furnizării gazelor naturale, reprezintă un imperativ pentru realizarea proiectului menționat supra. Având în vedere cele expuse, solicităm respectuos suportul Guvernului în vederea aprobării acestuia. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat și, în sfârșit, proiectul de lege cu privire la reducerea vulnerabilității energetice, domnul Spătar. Stimată domnule prim-ministru, în sfârșit, nu numai pentru că este ultimul punct de pe agenda de astăzi, dar și pentru că a luat foarte mult timp elaborarea acestui proiect de lege, au fost consultate mai multe
instituții naționale și internaționale, pentru că este chiar și o premieră regională ceea ce ne propunem noi să facem. Propun atenției dumneavoastră proiectul de lege privind Fondul de reducere a vulnerabilității energetice, elaborat în scopul diminuării impactului creșterii prețurilor la energie asupra consumatorilor vulnerabili. Crearea Fondului de reducere a vulnerabilității energetice va permite acordarea în factură a compensațiilor lunare pentru consumul de gaze naturale, energie electrică și energie termică, în mod diferențiat în funcție de categoria de vulnerabilitate a consumatorilor casnici, precum și acordarea subvențiilor pentru înlocuirea aparatelor electrocasnice depășite tehnic și moral cu unele eficiente din punct de vedere energetic. Pentru obținerea compensațiilor lunare, consumatorii casnici de energie se vor înregistra într-un sistem informațional electronic, Registrul Vulnerabilității Energetice, un sistem care va fi gestionat de Ministerul Muncii și Protecției Sociale, care va permite acumularea datelor necesare pentru încadrarea consumatorilor în una din categoriile de vulnerabilitate energetică. Clasificarea categoriilor de consumatori vulnerabili se va baza pe o serie de parametri, și anume venitul, numărul de membri ai familiei, ponderea cheltuielilor pentru energie în consumul gospodăriei, tipul sistemului de încălzire utilizate și alții stabiliți de guvern. Reieșind din importanța acestui proiect în contextul crizei energetice curente, efectele căreia sunt amplificate de criza pandemică și războiul din Ucraina, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! Este important că avem și elemente de compensare și elemente de eficiență energetică, deci inclusiv vor fi aceste vouchere pentru schimbul de electrocasnici, așa cum este în România, în alte țări. Eu vă rog, domnule Spătaru, împreună cu colegii, cu domnul Topalu și cu domnul Borusan, să ieșiți la presă imediat după încheierea ședinței Guvernului. A fost o agendă foarte consistentă și este important să comunicăm toate detaliile hotărârilor aprobate. Cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Vă mulțumesc. Aici